Bine ați venit la sărbarea noastră de primăvară, ne onorează prezența dumneavoastră. Natura ne anunță că primăvara a bătut la geam și odată cu primul mungur, cu primii ghiocei, ne aduce și sărbătoarea mult așteptată a Zilei Femeii. Este momentul în care gândul nostru de recunoștință se îndreaptă către mama. Astăzi, copiii dumneavoastră, costumați ei înșiși în mărțișoare, prețuiesc gingășia, frumusețea și farmecul matern și doresc ca prin poezie, cântec și dans să vă aducă în suflet bucurie și să vă facă această zi minunată. Mă alătur lor, dorindu-vă ca acest început de primăvară să vă aducă multe bucurii, împliniri, liniște sufletească și putere de muncă. Și chiar dacă această sărbare este dedicată mamelor, sperăm ca ea să reprezinte un cadou pentru toți cei sensibili la frumos. Miroasea mungur, crușa, iarbă, pe poțe cursa din grădină. Din cer săgeți de raze calde, îmbracă totul în lumină. Și zor și zunze prin livadă, natura parcă s-a trezit. Adevărat să fie oare, sau prea mult asta mi-am dorit? Sub sacia ce plânge rău, crescută iarăși ghiocei, gângăni nimici să duc la masă pe rămurelele din tei. Ger, zăpadă, tot s-a dus, verdei jos, seninie sus, crângui plin de floricele, vin cocoși și râdunele, și vântul e așa călduț, și arba-i ca un pătuț. Lucrul mi este foarte clar, natura se trezește ea, totul viu și tinerit, prima
sosit. Luna Martine a ieșit în cale, ca o frumoasă arătare. Ea deșteaptă pe orice rang, un grodăvniț de un an și trimite ca și sol pe micuțul mărțișor, prins la pieptul fetelor. Mărțișor, mărțișor, iată-l, a sosit. Mărțișor, mărțișor, bine ai venit. Și cei mari și cei mici îl privim voioși, prins în piept îl purtăm, suntem bucuroși. El răstește întotdeauna că mai gal va fi, primăvara ce-o dorim, iarăși va veni. Chiar de mic de însemnat și de mult au agățat, el vede când toată țara primăvară, prins în jurul împetit, sunt gata de oferit bucurie și adun tuturor pe loc. La
de suninsoare, ia spune, de unde vii cu stragele străvezi? Că m-am trezit de dimineață și ploapele mi-am ridicat, un fior rece m-a încercat. Culcușul al călduri de nea din jurul meu nu mă ere și atunci m-am întrebat așa, să fi venit primăvara. Și-am strigat la frații mei, sculați-vă cu toți ei, că soarele a încălzit, plăpumioara mi-a topit. Curând vecina Florea și-a deschis ploapele și ea. De ce i-a sus pe coastă pe imaș, zâmbea albastru toporaș. De ce încrinice tine căpușorul clopoțel? Vrei o veste să-mi dai? Sau te teamă să mai stai? Eu sunt sorul primăverii, a dormit în patul serii, sub o plapumă de nea, când veni iara ce-a vrea. Însă acum, în sfârșit, plăpumioara s-a topit și din visul m-a trezit. Vând călduri de primăvară, ce-l purdea, hai scuite afară. Ce se aude? Ce să fie? Parcă este gălăgie. Cineva e la intrare. Cine este oare? Ea privește, frățioare, ce frumoasă arătare pășește peste o goare, unduind ușor, ușor, ochii ai plină de flori. Ea atinge încetișor, cu bagheta fermecată, fiecare rocușor. Iar în urmă, ce minune, freamăt, finchet, zunzet, cântec, răsare o nouă lume. Susură-i soarele, să umflă pâraiele, încălzește soarele, înfloresc grădinile. Sunt toți zânet ca-n povești, primăvara mi se spune, toți copiii mă iubesc, pentru că le aduc vești bune. Frunzele le-am înverzit, florile le-am florit, zbuldă mielișei pe câmburi, cânta păsălele în cânguri. Am adusat pentru voi albinuțe plini de flori, ghiocei și violele și lipiți de păsălele, soarele și bucuria, cântecul și veselia. Haideți, dar cu voie bună, să petrecem împreună!
în sărbătoare și vântul îi lasă în plete oboare, de parfum fiind soaf de floare, înveselind întreaga zare. De când mă știu, nu am văzut atâta frumusețe deodată. Și ce parfum și ce mirează, plutesc în jur, parcă mă îmbată. Lumină pretutindeni, primăvară, e soarele biruitor. Soare, da! Soare, da! Aduiem căldura ta, să zburăm, să cântăm, să ne bucurăm!